Într-o dimineață, într-o stradă veche din Roma, pe scările unui palat, sunt găsiți doi oameni căzuți. Totul pare ciudat, dar nimeni nu înțelege imediat ce s-a întâmplat. Primul este un prinț bătrân, foarte bogat, care locuia în palat. Al doilea este un om obișnuit, care nu locuia acolo, dar se afla în clădire în acea dimineață. Două persoane, aceeași scară, aproape în același timp. La început, poliția crede că este o coincidență, poate o întâmplare nefericită, poate două situații fără legătură, dar cazul ajunge și la Dindo Baldassare. Dindo este polițist. Nu este dur, nu este grăbit, este calm și atent. Cu ani în urmă, făcuse o greșeală și fusese mutat din funcții importante. De atunci, nimeni nu-l mai ia în serios. Totuși, Dindo observă ceva simplu. Cei doi oameni aveau o legătură. Prințul deținea bani și obiecte de mare valoare. Lucruri care dispăreau. Lucruri despre care nu trebuia să știe multă lume. Al doilea om știa ceva despre aceste lucruri. Știa prea mult și putea vorbi. Dindo verifică cine avea acces în palat, cine intra și ieșea zilnic, cine putea ajunge pe scară fără să fie observat. Răspunsul devine clar. Vinovatul era cineva din interiorul palatului. Acea persoană a înțeles că prințul putea descoperi adevărul. Al doilea om putea spune tot și a luat o decizie. Mai întâi a fost oprit unul, apoi foarte repede a fost oprit și celălalt. Nu a fost o întâmplare, a fost o alegere calculată. Aceeași persoană i-a oprit pe amândoi. Pentru bani, pentru a păstra tăcerea. Dindo strânge dovezile, le leagă logic și arată clar ce s-a întâmplat. Cazul este rezolvat. Vinovatul este demascat. Dindo și-a făcut datoria, fără spectacol, fără glorie. Mulțumesc că ai ascultat până la capăt. Dacă vrei să susții proiectul, cartea completă se află în descriere.